Aș vrea să facem niște aripiere de pui. Pane. Mie nu prea îmi plac aripioarele cu multe oase, însă aripioarele îmi plac foarte mult. Și atunci avem niște aripiere și vom încerca să ne bucurăm de ele într-un mod diferit. Prima oară scoatem această parte, care nu ne interesează. Acum, în alte situații, acea parte se poate folosi pentru supă și o tăiem în două. Simplu. Pentru că lucrăm cu pui, folosim iarbănuș și fundul acoperit cu celofan. Scoatem partea care nu ne interesează și o tăiem în două. Venim ușor pe pieliță și exact pe os. Acum a rămas aripioara așa, cu un cuțit tăiem carnea în jurul, la capătul osului. Să vedem și de ce. Și venim ca la cartofi un pic pe os. Să ducem carnea în jos. Cum am desprins puțin carnea, se vede? Punem pe fund și presăm în jos. Și presăm în jos, și presăm în jos. Și este. Acesta este rezultatul în prima fază. Ok. Totdeauna ne uităm unde e partea de os mai mare. Repetăm operațiunea. Vreau să zic că tăiem. Asta este partea de aripioare cu două oase. Iată și unul, mai spun. Aceste aripioare le-am mâncat într-un restaurant în România. Prima oară, mi-au plăcut foarte mult. Pentru că eu am avut mereu probleme cu mâncatul aripioarelor. Însă mi-au plăcut întotdeauna foarte mult. Și acum. În jos, cuțitul. Deci, am spus, este cu două oase. Osul mai subțire o să-l eliminăm și pentru asta am adus pur și simplu tragem de el. Nu este nimic complicat, el se desface, l-am scos și aceeași poveste o repetăm. Ne rămâne aripioară. Avem aceeași poveste cu două oase. Trebuie să desprindem prima oară de pe oasele de sus. Cuțitul. Bine. Cu grijă să nu vă tăiați. Dați desprins de sus. Tragem ușor. Ducem în jos. Dacă vedem că nu pune rezistență, vom folosi cuțitul. Înseamnă că zgârciurile aceeași poveste, scoatem un os, iar cu ce ne rămâne ducem în jos. Cele mai simple de făcut sunt cele cu un singur os. Problema e că aripioare și
Odată terminat de făcut aripe, le vom pur și simplu, avem aici făină, ou și pezmet. Pentru a îmbunătăți un pic pezmetul, i-am adăugat usturoi, praf de usturoi și pătrunjel. O să vedeți că iese egal gust. Trecem prin făină, prima oară. Nu e complicat. Apoi, totul se trece prin ou. Încercați să acoperiți absolut tot. Și ajungem la partea cea mai și rezultatul simplu, nu e complicat. Făină, ou. Am pus sare pe caripele. Întotdeauna se pune sare pe tot. Sare și piper. Numai cei care nu au voie nu pun. Eu am voie cu sare. Uitați, trebuie acoperit totul. Trecem prin ou. Și din pezmetul nostru. Am terminat de împărat aripele. Arată foarte bine. Fritoza la 175 de grade. La fel de bine se pot prăji și în tigaie. Tot ce avem de făcut să le băgăm în fritoză, să le prăjim, să se rumenească. Nu vă pot spune timpul. Unele sunt mai mari, altele sunt mai mici. Trebuie să se rumenească, ca să fiți sigur că sunt făcute înăuntru. Ne revedem. Am terminat de prăjit aripioare. Au ieșit superbe. După cum puteți vedea. Am pus taniul la capete, ca să pot fi luate ușor cu mâna. Și se mănâncă cu un sos cocktail, eu vă recomand. Eu l-am cumpărat. Însă se poate face foarte ușor. Înseamnă maioneză, ketchup, praf de usturoi, sau usturoi normal, și coniac, și piper. Simplu se amestecă, culoarea este un portocaliu. Acum nu pot să vă spun cantitățile, proporții, vedeți, unul cu mai mult usturoi, altul mai puțin, altul mai mult piper, altul mai puțin, altul mai multă maioneză, mai puțin ketchup. Faceți o combinație, deci vedeți că este foarte gustos, nu o să vă pară rău. Bun, o altă bună.